plecat din Tisamarama spre Ela. E foarte mare gălăgie. E foarte mare gălăgie, nu știu dacă mă auziți. E și aglomerat. Bagajele noastre sunt undeva în spatele autobuzului, într-un portbagaj ceva, sperăm să fie în regulă. Ne-a ajutat gazda de la cazare să oprim autobuzul chiar la drumul principal și n-a mai trebuit să mai mergem în autogară. Am plătit cât? 10 lei de persoană. Nu, 2. De 2? Da. 10, adică 5 lei de persoană? Da. 800 de rupii. Deci, cam așa bine, 10-11 lei. Ar trebui să facem cam 3 ore? 3 ore, aproximativ, da. Cam 3 ore. Deci ne îndreptăm spre zona montană și abia așteptăm să fie temperaturi mai bune. Mai Acolo adecvate. vreo 25 de grade, da. Am ajuns în Ela și s-a schimbat dintr-o dată peisajul. Nu mai avem plajă, nu mai avem orezării. Avem plantații de ceai și munți. Acolo în față e o cascadă. Și am fost la cazare, am găsit-o e așa cocoțată undeva ca toate cazările de pe aici. Și încă n-au plecat, n-au făcut check-out-ul cei de dinainte și o să trebuiască să stăm o oră până se face curățenie și după să mergem și noi în cameră. Cazarea are check-in-ul între ora 10 și 10 seara, de 10 dimineața, 10 seara. Da. Și check-out-ul e între 10 și 11 jumate. Și cei care vreau să iasă n-au plecat, că nu s-au grăbit, dacă nu... Da. Da, și noi n-am anunțat când ajungem, că am zis că ne întreabă ei dacă cumva ne eliberează ceilalți camera. Da, acum bine că trebuie să așteptăm doar o oră și nu mai mult. Da, da, e ok, nu problemă. De la autobuz am luat tuk-tuk-ul, pentru că era o pantă abruptă de urcat. Și așa sunt cazările, foarte sus. Și noi trebuie să urcăm pe scările alea pe unde coboară doamnele pe acolo. Orașul e undeva jos. Sunt și acolo unități de cazare, doar că... Asta e mașina care vine cu pâine. Sunt și jos cazări, doar că sunt mai tot timpul pline, pentru că majoritatea oamenilor se înghese acolo, că e mai accesibil totul. Nu trebuie să tot cobori la magazine și la ce mai ai nevoie și e mai mare gălăgie. Și nu este autobuz de aici până în oraș, dar teoretic nu e de cât avem? 2 km? Mai puțin. 1 jumate. Da, dacă n-ai bagaj e ok să te mai plimbi așa printre copaci. E fain drumul. Trenul. Poftim? Trenul. Trenul? Da, păi gara e aici undeva jos. Ah, ok.
ajuns la cazare și așa arată. Avem un pat dublu și unul de o persoană, avem plase de țânțari și miroase foarte bine acurat. Avem și un loc în care să stăm afară. Poți să lucrezi aici fain. Da, ai și view. Și suntem foarte sus. Cât plătim aici? 90 de lei. Adică $20 pe noapte. Da. Cu tot mic dejun inclus. Da, avem mic dejun inclus. Probabil o să mâncăm aici. Pe sigur aici. Că mai răcoare un pic, poate, dar mai stai și tu cu o bluză pe tine. Da, aici nu avem aer condiționat. Avem doar ventilatorul, dar nu cred că o să fie nevoie. Nu cred. Și, na, oricum, ela e printre cele mai turistice. Destinații din Sri Destinații. Lanka, Da, deci cazare aici sub 70 de lei nu prea găsești. care să fie... Nu prea găsești. Ok. 70 de lei are review-uri de nota 6. Păi asta e chestia, că te uiți la review-uri, te uiți la notele de pe Booking și vrei să fie curat, că... Da. Ne-am căutat și cu internet. Cât mai bun. Da. Că asta a fost un lucru la care ne-am uitat, pentru că datele nu merg chiar excelent. Da, aici la munte nu merg așa de bine datele și atunci te bazezi pe internetul de la cazare. Da, și mai bine plătim 10 lei în plus pe noapte pentru și să aibă internet mai bun decât... Dar cu tot cu mic dejun e ok, pentru Da, că da. îți dau destul de multe chestii și dincolo la cazare am avut mic dejun consistent. Da. Acum să vedem că noi avem doar 4 nopți aici, atât Da. am găsit disponibil. Și dacă mai extindem, adică vrem să mai stăm în Ela, va trebui să... Găsim alte cazare. Sunt variante, doar că sunt așa, împrăștiate pe văile munților Toate, și da. îi putem umbla, dar o să găsim ceva dacă ne hotărâm să mai stăm. Am ieșit un pic la plimbare, să vedem și noi cum arată Ela și împrejurimile și să ne cumpărăm ceva de mâncare. Deci, din oraș pornește drumul ăsta așa în serpentine și sus sunt cazările alea pe care vi le arătam mai devreme și unde stăm și noi. Și din loc în loc sunt scurtături așa, scări și mai tai din toate serpentinele astea și ajungi mai repede jos. Da, și e fain așa cum se vede. Se văd creste și te vezi acolo un fel de pădure. Da, e la 1041 de metri altitudine. Noi cazați cred că suntem pe la 1200. Da. Și ce e interesant aici e că orașul sau sat, orășel, cred da, că e e, da, orășel. town. E înconjurat de versanți care sunt acoperiți cu plantații de ceai, cum e acolo, sau pădurile astea care se numesc păduri montane tropicale sau păduri de nori. Pădurile astea, din pădurile de pe glob, ocupă 1%. Sunt ecosistemele cu cea mai mare biodiversitate de pe glob. Se numesc păduri de nori pentru că ele absorb umiditatea direct din nori și o transferă către sol. Deci nu plouă din nori ca să atragă copacii apa. Da. Ei trag direct din nori pentru că e mare altitudinea. Uite ce frunze cerate, ce tare e frunza. Da. Da, aici de multe ori se zice că atunci când plouă sunt nori permanent și ești cumva în nori tot timpul. Cum vă ziceam, clima e mai răcoroasă datorită altitudinii. Acum e cald, pe la ora 2:30. E cald, dar dimineața și seara ar trebui să fie răcoare, undeva la 14 grade, 14. 12, 14. noaptea sunt vreo 12. Da, cam așa. Dar oricum, parcă ai altă energie când e Da, vremea asta. Da, că soarele așa e fierbinte, dar badie, vântul la umbră chiar ok. Da. Aici e gara din Ela. Obiectivul pentru care vine multă lume la Ela. Se spune că trenul de la Ela la Canby e cel mai pitoresc din lume, zic unii. Se și vede că sunt mulți turiști aici. Gara e din 1918, de când erau
Când era colonia britanică Sri Lanka. Păi ei au construit mare parte din infrastructura feroviară. Da, exact. O să mergem zilele următoare și noi cu trenul. Da, numai o să mergem pe bucăți probabil, pentru că întreaga rută de obicei e rezervată cu multe luni în avans. Există tren turistic, din ce am văzut, și Ala tren... e doar o dată pe săptămână sau de 2 ori. Da, și trenul obișnuit. Și pentru trenul turistic trebuie să iei bilete cu poate chiar 2 luni înainte, iar pentru trenul obișnuit poți să ieși în ziua în care pleci, doar că e posibil să n-ai loc și să stai în picioare. Da, și la trenul obișnuit se pot face rezervări pe site-ul companiei din Sri Lanka de căi ferate și diferența e că nu e la fel de confortabil. Da, și la clasa 1 ai aer condiționat, există clasa 1, a doua și a treia. Da, și la clasa 1 e aer condiționat, dar nu poți să deschizi geamul și da. Îți barează priveliștea. Da. La clasa 2 este cu rezervare de locuri și la clasa 3 poți să rezervi loc, dar de obicei sunt rezervate cu multe săptămâni în avans. Acum o să vedem, noi n-am rezervat momentan nimic. Nu, pentru că am vrea să mergem doar o bucată cu trenul ca să filmăm și să facem poze. Da, probabil că să mergem o dată într-o direcție, o dată în altă direcție și după aceea când plecăm din el spre următoarea destinație, tot prin zona montană, atunci o să luăm din nou trenul. Dar nu cred că o să mergem pe toată ruta, pentru că asta înseamnă aproape 7 ore de mers cu trenul. Și ocolești destul de mult cu trenul, adică dacă e să mergi cu autobuz, ajungi mult mai repede. Da. Se face traseul ăsta cu trenul mai mult așa, ca experiență și pentru peisaj. Deși poți să vezi peisajele astea și din alte locuri, nu doar din tren. Dacă faci traseele de trekking pe care le-am văzut pe hartă pe aici, sigur vezi priveliști asemănătoare. Da, acum o să vedem cum găsim bilete și cum ne organizăm. Da. Pentru că noi nu știam exact când o să ajungem la Ela și n-am vrut să ne facem programul doar după mersul trenului. Aici e mersul trenurilor. Se pot lua bilete pentru trenurile obișnuite sau comune. Și aici e casa de bilete pentru rezervare de locuri. Se cumpără diferit de la alte case. Și aici sunt prețurile, uite. Pentru ordinary ticket, adică fără rezervare de loc. Că practic faci rezervarea, nu plătești online. Faci rezervarea, vii la unde sunt case de bilete și le cumperi la ghișeu. 100 de rupi înseamnă 15 lei, adică vreo 3... Nu, 1,50 lei înseamnă, scuze, 1,50 lei. La clasa a doua înseamnă 3 lei, dacă da. 100 de rupi la clasa a treia, 200 la clasa a doua. Da, păi e ieftin, uite, vezi, de exemplu, noi aici să mergem până la Haputale, asta e vreo 2 ore de mers de aici, dacă nu mă înșel, și înseamnă, dacă mergi la clasa a doua, înseamnă 2 lei. Da, e super ieftin aici transportul. Dar fără rezervare de loc. Sigur știți că ruta asta de tren e aia cea mai fotografiată, sunt pozele alea în care stai așa la ușa trenului și majoritatea nici nu mai au nevoie de loc pentru că se înghesuie la uși ca să facă pozele alea faine. Da. Așa că o să vedem dacă o să ne luăm bilete, nu știu dacă facem rezervare sau... Păi pe distanțe scurte n-aș face, că nu mă deranjează să merg o oră sau 2. O să vedem, trebuie să ne interesăm. Știi, când ne-am uitat noi, era destul de scump să rezervi loc. La turistic era scump. Da, cât era, mai ții minte? Bine, era scump pentru aici, că nu era, cred că în jur de 15 euro, 20. Da, ceva de genul. Da, scump pentru Sri Lanka, nu scump așa, în general. La tren obișnuit, rezervarea de loc, cred că e undeva la 3 euro. Aici sunt prețurile pentru locurile rezervate. Și ăsta e la Odyssey, trenul turistic și scrie că circulă doar sâmbătă și vinerea și duminica. Scrie acolo și programul. Și la clasa 1 costă 5.000 de rupii. Aia înseamnă 5 ori, aproximativ 15 euro. Da, și vezi că poți să faci rezervare până la Colombo, capitală, până la Kandy sau până la Nanoia. Asta e cea mai apropiată stație de Nuwara Elia. Nuwara Elia e localitatea la cea mai mare altitudine din Sri Lanka. Aproape 2000 de metri, 1800 ceva.
Здесь, Ир, ты мне дала свой паспорт? Ир, дай мне свой паспорт. А у Яши? Uite mașinuța care vinde pâine și batoane. Da, mașinile astea vin prin oraș și acolo la noi la cazare vin și vând Și ieftine, produse nu de e scumpe. patiserie. Da. Din aia, o brioșă. Costă, cât bine, nu dau seama, 30 de bani, 50 de bani. Aici e zona centrală din Ela. Sunt foarte multe magazine. Și restaurante, restaurante, cafenele. terase, cafenele. Ceva supermarketuri. Magazine cu suveniruri, haine. Am înțeles că aici seara ar fi nebunie, foarte multe cluburi și noapte, muzică, trafic. Bine, și ziua e gălăgie. Da, acum avantajul e că nu mai urci și cobori atât. Da. Dar, tot e aglomerație. Și e plin de turiști străini. E o nouă zi și astăzi am plecat să căutăm cascade. Mergem toți pe calea ferată, dar acum de la cazare am coborât așa prin sat, să zic, că suntem într-un sat mic lângă Ela. Și acum coborâm direct spre calea ferată, să vedem dacă e ok traseu, poteca, că pe hartă sunt foarte multe, dar să vedem cum arată și în teren. Dacă sunt prea mari boschețe, n-am vrea să ne băgăm să fie șerpi sau lipitori sau... A plouat foarte tare seara trecută, ploaie tropicală din aia zdravănă. Da, nu, ținut foarte Și mult. după ploaie apar lipitorile mai mult, nu? Da, sezonul ploios mai mult. Am trecut pe lângă o școală. Aici ar fi un teren de volei și mai jos tot săli de clasă. Da, cred că da, la clasele mici. Hello. Rău. Mergem mult pe scări. Coborâm, urcăm. Oamenii pe aici, prin sat, în loc să aibă străzi, au scări. Uite că am ajuns. Am La calea ajuns la ferată. calea ferată, da. Nu, și aici se plimbă turiștii, vezi cum e un fel de alee pietonală. Acum ar trebui să ținem calea ferată până aproape de cascadă, de una dintre ele, să vedem dacă ajungem la două astăzi. Și nu avem foarte mult de mers, cam cât? 2 km. Cam așa. Mai sunt turiști pe aici? Dar e fain peisajul, că te plimbi așa. Da, asta e foarte interesant să vezi calea asta ferată printre bananieri, palmieri. Și acolo sus, în creasă, sunt pini. Da. Uite, aici o cazare fix lângă calea ferată. E plin de guest house-uri. Nu, aici e restaurant în cazare. Da, adică așa în general, sunt foarte Da. multe. Nu sunt finalizate toate. Oamenii, din ce am văzut, își construiesc câte o cameră și în funcție de cum fac profit, se extind după. Și poți să găsești câte o casă unde te cazează la parter și
deasupra poate se mai construiește ceva. Am ajuns pe un pod, la bază, sub pod ar trebui să fie cascada. Și ne-am oprit pentru că am văzut o maimuță. Uite ce freză are. Uite, încă una. Încă două, de fapt. Dar nu am treabă cu oamenii, nici nu se sperie, nici nu zici că nici n-am existat. Da, sperăm că n-au. Hai să mergem. Să vină trenul. Nu vine chiar acum. Hello? Hai să mergem că suntem pe pod. Dacă Bine, vine hai, trenul, coborâm. nu să fie fain. Asta e altă specie, vezi? Am văzut o grămadă de feluri. Da. Deci cred că n-am văzut niciodată un bambus așa de gros. Am mai văzut prin grădini botanice, dar nu arăta așa. Din asta poți să faci burlan. Și aici ar trebui să fie căderea de apă. Pe unde trebuie să mergem? Pe acolo sau prin spate? Ne uităm Deci pe aici e o potecă. Da, că ne uităm pe hartă, că în mod normal ar trebui să mergem la baza ei, cred că să vezi frumos așa. Da. A, da, scrie că e proprietate privată și că să plătim 500 de rupii. Cascada e acolo. Am văzut-o de sus și acum am putea să o vedem de la bază. Cascada asta o vedem noi de la cazare, din balcon. Aici e și un balansoar. Știi cum se numește? Small Ravana. Mica Ravana. Ravana e un rege. Are și ceva templu aici în zonă. Am tot văzut-o de la distanță, dar de aproape nu. Hello. Poftim? Nu știu că astea nu se sperie de mine și mai rămân speriu de ele. Erau vreo 5-6 pe scări. Dar asta nu pleacă din drum, zici că nici nu mă observă. Ce fac, mă duc prin fața ei? Hai că pleacă. Uite, una e aici în copac. Tu crezi că sunt agresive?
Hai că a plecat. Am revenit la cazare. Am fost puțin prin oraș, am mâncat ceva pe acolo prin oraș și acum ne-am întors aici pe terasă. E foarte fain că e răcoare. Acum seara deja se simte că suntem la munte, la peste 1000 de metri altitudine și probabil că o să mai prelungim mai mult de cele 4 zile pe care le avem rezervate și să avem timp să facem și mai multe trasee și să mergem și cu trenul. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și în acest vlog și ne vedem data viitoare.